Salutare tuturor! Astăzi vorbim despre cum vede șeful armatei ucrainene Oleksandr Syrskyi stoparea ofensivei rusești și despre cel mai mare atac ucrainean cu drone din Rusia care lovește o rafinărie și un aerodrom militar rusesc. Vom vedea în materialul de astăzi unde și cum. Comandantul șef al forțelor armate, Oleksandr Syrskyi, a spus că a vizitat cele mai fierbinți zone ale frontului de est și s-a gândit la ce ar trebui făcut pentru a opri invadatorii. Ce putem și ce trebuie să facem pentru a opri ofensiva inamicului, care este superior numeric? Există un singur răspuns: distrugerea efectivă prin foc a forțelor principale ale inamicului și a rezervelor acestuia de la distanță, daune complexe aduse inamicului în fața marginii frontului, întreținerea stabilă a pregătirii în ceea ce privește frontierele și pozițiile inginerești, utilizarea cea mai eficientă a tuturor capacităților de arme și muniții, în primul rând a dronelor de luptă, în care avem un avantaj. Șeful este de asemenea convins că este necesar să stăpânească noi metode de distrugere a dronelor de recunoaștere ale rușilor cu ajutorul sistemelor de război electronic și a dronelor FPV. Syrskyi a adăugat că acest lucru necesită o pregătire de înaltă calitate a tuturor categoriilor de militari pentru a îndeplini sarcini de luptă. În plus, potrivit lui Syrskyi, este important să se antreneze personal de toate nivelurile pentru a maximiza capacitățile de luptă ale trupelor pentru a minimiza pierderile ucrainene. În ciuda pierderilor mari, rușii continuă să se deplaseze în direcția Pokrovski. Potrivit acestuia, lupte aprice continuă în Krasnohorivka, în direcțiile Progres-Chasov-Yar, ziua 880 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 22 iulie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 567.760 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1050 de militari, 18 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă și 51 de sisteme de artilerie. Dacă ne uităm în ultima săptămână, apărătorii ucraineni au eliminat peste 7400 de militari ruși. În special, forțele de apărare al Ucrainei, din 15 până în 21 iulie, au distrus 70 de tancuri, 154 de vehicule blindate de luptă și 313 sisteme de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministerul rus al apărării a spus că în cursul nopții sistemele de apărare aeriană rusești ar fi doborât 57 de drone ucrainene peste teritoriul Federației Ruse și în apele Mării Negre și a Mării Azov. Canalele Telegram au publicat un videoclip cu atacul în orașul Tuapse, unde ardea o rafinărie, iar în Morozovsk, unde se află aerodromul militar, o coloană imensă de fum negru. Se spune că 47 de drone au fost interceptate și distruse peste regiunea Rostov, 8 peste regiunea Krasnodar din Federația Rusă și câte una peste regiunile Belgorod, Voronej și Smolensk. Alte 17 drone ar fi fost doborâte peste apele Mării Negre și Mării Azov. În mod tradițional, Ministerul Apărării rusesc nu raportează nicio consecință a atacului și doborârii dronelor. Sediul operativ al regiunii Krasnodar din Federația Rusă a raportat că în urma căderii resturilor de drone, infrastructura rafinăriei de petrol din Tuapse a fost deteriorată. Postul rusesc Telegram Ostroino Novisti a publicat un videoclip cu atacul asupra rafinăriei de petrol din Tuapse. Această filmare arată zborul unei drone, sunetele împușcăturilor probabil de la arme de calibru mic și drona care își lovește ținta. În urma acestui lucru a urmat un incendiu.
În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.